Pace. Slava Domnului. Sarmale. Marmalica. Mulțumesc. Okay. That's about it. It's a pleasure to be here with you. E o plăcere să fiu aici cu voi. I appreciate the opportunity to come Apreciez oportunitatea de a veni and aici to meet you. și să fiu împreună cu voi, să vă întâlnesc. I've had the privilege of working with the Romanian community, befriending the Romanian community since 1980 in the United States. Am avut privilegiul să lucrez și să fiu prieten cu biserici românești de prin anii 1980. My first introduction was the Philadelphia Church in Chicago with Brother George Gallis. Primul meu contact a fost în Biserica Philadelphia din Chicago, când era pastorul George Gallis. And from that time forward, God has, the Romanian community has stolen a piece of my heart. Și de atunci până astăzi, comunitatea românească a furat ceva din inima mea. I've had the opportunity to visit Romanians literally around the world. Am avut ocazia să întâlnesc și să vizitez români peste tot în lume. And I'm thankful to have the privilege of being here in this beautiful country. Și vă mulțumesc pentru că am privilegiul să fiu și aici în această țară frumoasă. Yeah, I'm reminded of a story I heard one time. Îmi amintesc de o istorisire pe care am auzit-o cândva. There was a man who was looking for a job because he was out of work. Era un om care își căuta de muncă pentru că nu avea serviciu. And he saw a sign posted that said, wanted man to work at the zoo. Și au văzut un poster pe care scria că la o grădină zoologică vor să angajeze un om. He said, I need to make some money for my family. El și-a zis, am nevoie să câștig și eu ceva pentru familia mea. So I think I'll take this job. Așa că a zis, am să-mi iau, o să accept locul ăsta de muncă. They had a lot of children that were going to be visiting the zoo. La grădina aceea zoologică erau mulți copii care urmau să vină în vizită. And the large ape had died. Și un ape, what's the ape? Monkey. Ok, o gorilă murise, avea o gorilă mare care murise. And so he was to put on a gorilla costume and act like a gorilla in the cage. Așa că i s-a cerut să se îmbrace într-un costum de gorilă și să o facă pe gorila în cușca respectivă. So that morning he put on his gorilla costume and he swung on the vines. Așa că într-o dimineață și-a pus costumul de gorilă și a început să facă tot felul de exhibiții He de ate acolo. bananas. Mânca banane. He acted like a gorilla would act. Se comporta exact așa cum face o gorilă. At one point he was hanging on the vine and he swung. Într-o zi s-a agățat de un lian din acela și a alnecat. But he lost his grip. Și a scăpat din mână, n-a mai And he putut să se fell țină. into the lion's pit next door. Și a căzut în cușca leului care era lângă cușca gorilei. He began to scream, A început să strige, help, help, ajutor, ajutor, get me out of here. scoateți-mă de aici, Get me out of here now. scoateți-mă de aici repede. To his amazement, Și spre uimirea lui, the lion leaned over to him leul s-a plecat spre el and said, shut up or you're going to get us both fired. și a spus, taci din gură că o să ne concedieze pe amândoi. You know, as pastors, Noi, păstorii, sometimes we feel like we're all the only one in the situation that we're in. avem părerea că noi suntem singurii care mai trecem printr-o asemenea We situație. think nobody else can understand where we are. Ne gândim că nimeni nu poate să înțeleagă prin ce trecem Nobody noi. else can identify with what we're dealing Nimeni nu with. se poate identifica vreodată cu problema noastră. So times like this Așa că în vremuri de felul that acesta, you're experiencing this weekend ceea ce experimentăm în weekendul acesta, affords you the opportunity to realize ne oferă posibilitatea ca să ne dăm seama you're not alone. că nu suntem singuri. You're not by yourself. Nu suntem de unii You're singuri. not the only one that's facing what you're facing. Nu suntem singurii care se confruntă cu aceste lucruri. As the administrative bishop of the Church of God Romanian churches in the United States and Așa cum Canada, spunea coordonatorul principal al bisericilor Church of God din Statele Unite și Canada, every week I'm visiting a Romanian pastor in a Romanian church. în fiecare zi eu vizitez o biserică românească și un păstor român. Sometimes I'll walk into the home of a pastor and he's so discouraged. Câteodată intru în casa unui păstor care este așa de descurajat.
There's things that are happening he doesn't understand. Sunt lucruri care se întâmplă și pe care nu le poate înțelege. They're dealing with issues. Shall we speak? Shall we do our service in Romanian or in English? Sunt confruntați cu chestiuni de genul să ținem programul în română sau în engleză. They're dealing with subjects like change in the church. Se frământă cu subiecte de genul schimbarea de care au nevoie în Shall we biserică. use traditional music or shall we change to more contemporary Să music? folosim o muzică mai tradițională sau o muzică mai contemporană. Do the women need to wear head coverings or should they not wear head Ar trebui coverings? să le cerem femeilor să poarte batic sau nu. They're dealing with all of those issues in the Se U.S. confruntă cu tot felul de întrebări de genul acesta în I dare Statele say Unite. you're dealing with the same issues. Și mă gândesc că și voi vă confruntați cu chestiuni You're dealing with asemănătoare. very similar issues. Vă confruntați cu aspecte similare. Let me give you 3 simple words this afternoon. Vreau să vă dau 3 cuvinte simple. The first word is this: Primul cuvânt este acesta: planting. plantarea. Bloom where you are planted. Înfloriți acolo unde ați fost plantați. Wherever God has placed you, Oriunde v-a așezat Dumnezeu, then bear fruit where you are. rodiți acolo unde sunteți. Don't make excuses why it can't happen where you are. Nu încercați să găsiți scuze de ce nu se poate și acolo unde sunteți voi. Because God has already ordained your steps to put you where you are right Pentru now. că Dumnezeu e Cel care a rânduit pașii voștri și v-a And așezat when He acolo unde placed you in sunteți. your present situation, El v-a așezat în acea situație He already actuală. prepared the ground so it's fertile at some point. Întotdeauna El a pregătit și terenul ca la un moment dat să devină fertil. And as a pastor, your responsibility is to find the fertile soil. Ca păstor, responsabilitatea ta este să știi să definești care este solul fertil. I'm reminded of a circus entertainer, Mi amintesc de un clown de la circ. and he was getting tired of being the center of attention. Se săturase să fie mereu în centrul atenției. Every time there was a show, he was in the middle ring. De fiecare dată când era un spectacol, el era în mijlocul ringului. He went to the circus master and said, I don't want to be in the middle ring anymore. S-a dus la directorul circului și a spus: nu mai vreau ca să fiu pe scenă. And so the circus master said, well, what do you want to do? Și atunci l-a întrebat șeful: dar ce vrei să faci? He said, I want to sell popcorn. El a zis: vreau să încep să vând popcorn. He said, I'm tired of everybody looking at me. M-am săturat ca toată lumea să se uite la mine. I want to go to where the people are. Vreau să mă duc acolo unde sunt oamenii, în I mijlocul don't lor. want the focus to be on me any Nu longer. vreau să se mai uite lumea deloc la mine. I want to turn the focus on them. Vreau eu să mă focalizez asupra lor. The second word I want you to put down is this: Dar al doilea cuvânt pe care aș vrea să-l rețineți people. sunt oamenii. Our ministry is about people. Lucrarea noastră este referitoare la oameni. It's not about a program. Nu e vorba de un program, It's not about a plan. nu e vorba de un plan, It's not about a strategy. nu e vorba de o strategie. It's about people who are dying and going to hell unless we tell them about E vorba de Jesus. oameni care mor, care merg în iad dacă nu-L cunosc pe Isus. It's about people that have pain in their lives. E vorba despre oameni care au durere în viața lor. People who are struggling with all kinds of issues. Oameni care se confruntă cu tot felul de greutăți. So sometimes Așa că uneori we need to get out of the pulpit trebuie să ieșim din amvon and make our way into the stands where the people și are, să ne croim iarăși drum spre locurile unde se află oamenii. to identify what they are facing in their Să ne lives. identificăm cu lucrurile cu care ei se confruntă The în third viața word I lor. want you to write down is this: Și al treilea lucru pe care vreau să-l notați este acesta. potential. Potențial. Potential. Potențial. They did a study on paper clips one time. S-a făcut un studiu cândva cu privire la agrafele acelea de hârtie. They studied 100,000 paper clips. Au analizat 100.000 de astfel de chestiuni de hârtie. Trebuie să văd exact despre ce e It vorba. must have been a very slow day for one person studying 100,000 Probabil că a paper fost o clips. zi grea pentru cineva să trebuiască să studieze 1000 de astfel de... But when they did, they found that paper clips were used for all kinds of things. Dar au descoperit că aceste agrafe erau folosite pentru tot felul de lucruri. Some paper clips were used to pick their teeth. Unii foloseau agrafele alea pe post de scobitoare. Some paper clips were used to clean their ears. Alții le foloseau ca să se scobească în urechi. Some paper clips just fell on the ground and never did anything. Alte agrafe cădeau la pământ și nimeni nu le mai ridica. So when they finished the study, La sfârșitul studiului they found out that only 20% of the paper clips
au descoperit că doar 20% din agrafe performed the function for which they were created. își îndeplineau misiunea pentru care fuseseră create. We have potential. Noi avem potențial. We have people underneath us and in our ministry Avem oameni sub autoritatea noastră, în lucrarea noastră, who have potential. care au potențial. Our responsibility is to identify where they fit in our ministry Responsabilitatea noastră este să identificăm locul în care ei se potrivesc în and help lucrare them to realize their potential. și să-i ajutăm să ajungă la împlinirea acelui potențial. God is already giving you in your ministry where you are Dumnezeu deja v-a dăruit vouă în lucrarea voastră, acolo unde vă aflați, everyone that you need to fulfill the plan that He has for you right now at this pe moment. toți aceia de care aveți nevoie ca să puteți să împliniți potențialul So pe care îl many aveți. times we focus on the program or on the strategy, De multe ori noi ne focalizăm asupra programului, asupra strategiei, but remember it's all about the potential of the people that God has already given to you. dar trebuie să țineți minte ceea ce contează mai mult este potențialul oamenilor pe care Dumnezeu It's vi-a not a dăruit. matter of making a list of everything that you want done Nu e că trebuie să facem o listă a tuturor lucrurilor and pe all care the dorim să le positions that need to realizăm be filled in the și a church. tuturor pozițiilor care trebuie să fie acoperite în biserică, It's a matter of identifying every person in your ministry ci mai degrabă să identifici fiecare persoană din echipa and ta then discover their gifts and their talents and their și abilities. să vezi darul lor, să vezi abilitățile lor. And in so doing, realizing the potential that God has given to Și you. făcând astfel să realizezi potențialul pe care Dumnezeu l-a dat acelor Planting oameni. popcorn potential. Plantarea, potențialul și oamenii. Oh, did I say that wrong? Planting. I said popcorn. Okay. Okay. Planting Plantarea, people oamenii potential. și potențialul. It's all about the people. Tot ceea ce contează sunt oamenii. It's all about the people. E vorba de oameni. Can I pray with you? Pot să mă rog împreună cu voi. Lord, Doamne, we're so thankful for the opportunity we have to come together. suntem așa de recunoscători pentru oportunitatea de a fi împreună. God, I sense that you're doing something very special this week. Doamne, simt că Tu faci ceva deosebit în săptămâna aceasta. I just ask, Lord, Îți cer de aceea, Doamne, that your continued presence would be made known ca prezența Ta continuă să fie and descoperită that your anointing will rest afresh and anew. și ungerea Ta să se reverse într-un mod proaspăt și nou. And those laborers that are here this weekend Și lucrătorii care sunt aici în săptămâna who are aceasta, tired care sunt obosiți, and their load is heavy, care poartă o povară grea, God, would you strengthen them? Doamne, Tu să-i întărești, Would you encourage them? Tu să-i încurajezi, Would you help them to see Tu să-i ajuți să vadă that their labor is not in vain, că lucrarea lor nu este în zadar, but you have ordained them ci că Tu ești Cel care i-ai chemat for this moment pentru vremea in aceasta, this season? în vremea aceasta. Continue to grant them favor Continuă să le dăruiești favoarea Ta, beyond measure dincolo de orice and măsură, give them fruit și să le dai rod for their labor. pentru efortul lor. I pray it in Jesus' name. Rog în numele lui Isus. Amen. Amin. Amin. Now, if there's anyone here Dacă este cineva aici who senses a missionary call to the United States, care se simte chemat ca misionar în Statele Unite, you let me know. spuneți-mi mie, vă rog. Did you really say that? Did you really interpret that? Yeah, well, I said you can find and shoot Tony Lane. No, pray for us. Rugați-vă pentru noi. Pray for the Romanian churches in the United States. Rugați-vă pentru bisericile And I'm românești din very Statele sincerely Unite. asking you to do Și that. chiar vă cer cu sinceritate The să faceți challenge is asta. significant. Provocările sunt considerabile. The challenge is great. Provocările sunt mari. Pray that God will send forth laborers for the harvest. Rugați-vă ca Dumnezeu să ridice lucrători la secerișul Său. I've been newly appointed as the liaison of the executive committee to the Pentecostal Church in Romania Recent am for fost the Church numit of ca God. persoană de legătură între Comitetul Executiv al lui Church of God și bisericile Penticostale din România And I want to make myself available to you. și doresc ca să mă fac disponibil vouă. Anything that we can do to see the kingdom grow. Orice putem face pentru ca să vedem Let's împărăția grow the Domnului kingdom of crescând. God. Să vedem I împărăția preached last crescând. night, Jesus is coming. Aseară am predicat pe tema Isus Let's not revine. forget that. Să nu uităm partea asta. He is coming. El revine. Also, we're happy to have Jivko
De asemenea, mă bucur că l-avem pe Givco, who is the superintendent for the churches in Romania, for the Church of God World Missions. El este coordonatorul bisericilor Church of God pe partea de misiune în Europa. And so he also will be available to assist. Și de asemenea, el este disponibil pentru noi. God bless you. Domnul să vă binecuvânteze. Thank you. Thank you, brother. Thank you. Okay. You're going to switch out translators? Yes. Very good. Well, did everyone have a nice little break after lunch? Cred că ați avut o pauză bună după masă. So is anyone planning on taking a nap during this session? Este cineva care își planifică cumva să tragă un pui de somn acum în timpul acestei sesiuni? Pastor, În afară de Vasilica. he's already going to sleep. Okay, we're going to do one session this afternoon, and then we're going to open it up for a time of Q&A. Ok, vom mai avea o sesiune după amiaza aceasta, după care un timp de întrebări și răspunsuri. We've had a wonderful day. We've covered a lot of territory in the last 2 days. Am avut o zi deosebită, am acoperit deja destul de mult material în cele 2 zile. And this morning, Pastor Chuck encouraged us beautifully in talking about burnout and replenishing ourselves, and how the Lord moved at the end of that service or the end of that teaching was great. În dimineața aceasta, pastorul Chuck ne-a ajutat foarte mult să nu ajungem la epuizare, ci cumva să ne luăm măsuri pentru ca să fim eficienți în slujire. And Pastor Jeff encouraged us with youth ministry and taught us some helpful strategies for reaching young people. Iar pastorul Jeff ne-a ajutat să înțelegem mai bine lucrarea de slujire, strategii pentru lucrarea cu tinerii. And over the last 2 days, we've covered a lot of different aspects of ministry. Observați, în ultimele 2 zile s-au acoperit nenumărate zone ale slujirii noastre. So before I get started, let me give honor to Bishop Lane and all of the other brothers who are visiting with us from Germany and other places. Înainte de a începe, vreau să-i mulțumesc pastorului Tony și colegului care au venit să fie cu noi din Germania. So we're honored to have you in our session. Așa că suntem onorați că vă avem împreună cu noi la această sesiune. Okay, what we're going to talk about in this session is building ministry teams. Ok, ce vreau să vorbim acum este cum să construiești o echipă de lucrare. Last year in our conference, we dealt with the 8 primary systems of the church. Anul trecut în conferința noastră am vorbit despre cele 8 say again, 8 systems of the church. Cele 8 sisteme ale bisericii. Now, while there are more than 8 systems that churches use, there are 8 primary systems that churches use. Chiar dacă biserica are mai multe sisteme, totuși 8 dintre ele sunt de bază, cumva fundamentale. So sometimes you may hear me refer to it as 10 systems or 12 systems because there are other systems, but almost every church uses those 8. O să auziți referiri la cele 10 sisteme, 12 sisteme, dar de fapt, indiferent cât de multe sunt menționate, în realitate se reduc la 8 sisteme de bază ale bisericii. Once you understand this concept, you can begin to evaluate your church much better. Odată ce înțelegi conceptul acesta, poți să reușești să-ți evaluezi biserica mult mai bine. Because most of the time we see the whole church as one entity as opposed to seeing the various systems within the church. Pentru că noi trebuie să vedem biserica ca un întreg, ca o entitate și nu împărțită pe bucățele. It's the same with your car. If your tire goes flat, your whole car is not bad, just the tire. Observați, este ca și mașina dumneavoastră. Dacă aveți pană la o roată, chiar dacă întreaga mașină e bună, de fapt ea e nefuncțională în acel moment. And if you fix that one system, everything else works better. Și dacă repari acel sistem care e defect, totul funcționează bine. Now, most churches around the world are not privileged to hire a staff. Acum, cele mai multe din bisericile din lumea noastră nu au posibilitatea să aibă angajați ai bisericii. So those churches who do have hired staff are very privileged because they can do things a little differently. Așa că bisericile care au angajați sunt privilegiate pentru că ele pot face lucrurile puțin diferit. So what we're going to deal with in this session is how to build a ministry when you have no staff.
Ceea ce vreau să facem în această sesiune este cum zidește o echipă de lucrare când nu ai angajați ai bisericii. So we're going to build ministry teams that are going to take the place of a hired staff that you could hire. Deci noi vorbim acum de construirea unei echipe care să ducă lucrarea la următorul nivel. Okay, so if we're going to talk about building teams, the first thing we have to understand is that every church around the entire world uses systems. Acum, când vorbim de construirea unei echipe, trebuie să realizăm că orice biserică, nu contează de unde este în lumea asta, are sau trebuie să dezvolte un sistem. Regardless of their language or their culture or their structure, every church is using systems. Necontând limba, cultura, orice biserică are niște structuri. So I'm going to look at 8 primary systems that most churches are using. Mă uit acum împreună cu voi la cele 8 sisteme de bază pe care cele mai multe biserici le au. So every church is worshiping, whether that's one person with a guitar or a band. Fiecare biserică are închinare, fie că e o persoană care cântă cu chitara în față sau toată adunarea cântă, dar e ceva de închinare. And this could be a choir or one person leading worship. Putem vorbi aici de o persoană sau de un cor care sunt în față. But it is still the worship system of that church. Dar biserica aia are un sistem în care se întâmplă închinarea. Every church deals with student ministry, which is youth and children. Apoi, toate bisericile au dezvoltat o lucrare a tinerilor, că o numesc a studenților, dar o lucrare a tinerilor extern acea biserică. Most churches fail at number 3, and that is connecting guests and following up on new people. Cele mai multe biserici eșuează la punctul 3, și anume să se conecteze sau să facă partea de aprofundare. Ce urmează după ce o persoană ți-a vizitat biserica? Almost every time you see a church that isn't growing, that's one of the problems. Ori de câte ori ai de-a face cu o biserică care nu mai crește, problema este aici la punctul 3. And one of the reasons they're not connecting guests is because often they have no guests to connect. Unul dintre motivele pentru care ei nu se conectează cu musafirii e că nu au musafiri la biserică. And the reason they have no new people coming in is because there is no outreach and evangelism. Și motivul pentru care aceste biserici nu au oaspeți în biserică e că numărul 4 nu se împlinește, adică biserica nu face evangelizare. Almost every church that I see that is declining or plateaued have almost no outreach or evangelism, and they're not connecting guests. Orice biserică pe care eu am întâlnit-o care se găsește în declin sau a ajuns la platou, lucrul acesta se datorează faptului că nu sunt orientați spre evangelizare. And every church that you see growing, it's not always because they have a better preacher and because they have a better facility and because they have better music. Iar bisericile care cresc, să știți că nu o fac pentru că au un predicator mai bun sau au facilități mai bune decât altele. I brought with me on this trip Pastor Justin Graham. L-am adus aici împreună cu mine în călătoria aceasta pe pastorul Graham. When I introduced him, I told you his incredible story. Și când l-am prezentat, v-am spus ceva minunat despre slujirea lui. He planted a church 5 years ago, almost 6 years now, in his living room. Vă spuneam că el a început o biserică acum 5 ani și jumătate în sufrageria lui. And now that church runs over 2,000 people every week. Iar acum biserica lor a ajuns la 2000 de oameni care participă la slujbă săptămânal. He did it by making sure these systems are in place. El a făcut lucrul acesta creând sistemele potrivite. Number 4, this is his primary focus right here. Dar dacă ați observat din expunerea lui, la numărul 4 ei stau excepțional. Evangelizarea practică. Almost everything they plan in their church revolves around outreach ministry. Tot ceea ce se întâmplă în biserica lor este în jurul lucrării de evangelizare. They have good music, they have good worship, but everything focuses around reaching the community. Da, au muzică bună, închinare bună, dar totul gravitează în jurul evangelizării. And that is the reason his church has grown so fast. Acesta e motivul pentru care biserica lor crește atât de rapid. Number 5 is group ministry. Apoi, numărul 5, grupuri de ucenicie. In most churches, or in some churches in the world, they use Sunday school. I don't know if they do that in Romania. În multe biserici din lume se vorbește de școala duminicală pentru adulți.
But most of the world does not use Sunday school as their method. They use small groups. Dar multe din bisericile din lumea aceasta nu au conceptul de școală duminicală pentru adulți, ci mai degrabă cel de grupe mici. I am amazed at where the largest churches in the world are located. Eu sunt uimit unde se găsesc astăzi cele mai mari biserici din lume. In the top 10 largest churches in the world, one of them is in El Salvador. Una din cele mai mari 10 biserici din lume se găsește în El Salvador. They are organized with small groups. Biserica aceea este organizată pe grupe mici. 2 years ago, I preached for Pastor David Mohan, who's an Assembly of God pastor in Chennai, India. Acum ceva timp în urmă am predicat pentru pastorul, say again the name of the pastor? David Mohan. David Mohan, de undeva din India. His church runs 50,000. Biserica lui are 50.000 de membri. And that's how many people are coming out on Sunday. Asta arată câți oameni ajung duminică la închinare. To my surprise, they only had 50 parking spaces in their parking lot. 50? 50? 50. Yes, I know, to my surprise. Spre surpriza mea, au doar 50 de locuri de parcare. Because their systems are different. Pentru că la ei sistemul e diferit. He has organized those 50,000 people with small groups. Pentru că el i-a organizat pe cei 50.000 în grupe mici. And they bring the city buses to the building, so the city buses, not church buses, line up down the streets to drop the people off at 8 services. Așa că pentru cele 8 slujbe, una după alta pe care le au, toate autobuzele de la transportul public trec pe acolo pe la biserică. Este un șir indian de autobuze care așteaptă. He has 3 worship services going on at the same time, 8 times in one building. Okay, 3 services. 3 services, 8 different times, so okay. 24 services. Deci are câte 3 slujbe care au loc în același timp în clădire și asta se întâmplă de 8 ore în 24 de ore. Yeah, in one building. În aceeași clădire. So he is using these same systems even though he's doing things a little differently. El folosește același sistem chiar dacă face lucrurile puțin diferit. They're worshiping, they're doing student ministries. Da, ei au închinare, fac slujire pentru tineri, printre tineri. So keep in mind, even though the culture may be entirely different, these systems are everywhere. Vreau să rețineți, chiar dacă cultura este total diferită, de fapt sistemele acestea le găsești oriunde. And if one of these systems are missing or if one of these systems are weak, it can create a lack of growth. Și dacă unul din sistemele acestea nu funcționează, va face ca lucrarea să nu se dezvolte. So the other system would be media system. Apoi un alt sistem este media. And that is absolutely necessary in the modern world. Și pentru lumea noastră modernă, acest sistem este absolut necesar. We've been live streaming this conference to people that aren't in this room. Observați, noi transmitem conferința aceasta online pentru cei care nu sunt cu noi astăzi. You can hear us today over the PA because we have a media system. Voi puteți să ne auziți pe noi pentru că avem un sistem de amplificare. So keep in mind that media system can make the difference in the world. Acum vă rog să rețineți că sistemul acesta media poate face o diferență semnificativă în lume. Because of media, the school that we're building at ISO, the International School of the Word, datorită posibilităților media, școala despre care v-am vorbit, ISO, we turn on our cameras and film a teacher who is teaching. Deci noi filmăm profesorii care predau cursul. But in 9 months we have taught 32,000 lessons. Și în ultimele 9 luni am predat 9.000 de lecții. 32.000 de lecții. De unde am ajuns la 9, nu știu. We get it? Yes. We do that through a media system. Facem lucrul acesta prin sistemul media. And if we didn't have that media system, none of that would be possible. Dacă n-am face sistemul media, niciunul dintre astea n-ar funcționa. You may be the best preacher in your town, but no one knows it. S-ar putea să fii cel mai bun predicator din localitatea ta, dar niciunul să nu știe despre asta. But with a media system, everybody can hear you. Dar cu sistemul media, toată lumea te poate auzi. The next system is leadership development. Apoi, cel de-al 7-lea sistem, dezvoltarea conducerii. Many churches that stay the same year after year in their growth and they never grow, it's because
they have no system for developing leaders. Multe dintre bisericile plafonate sunt acolo pentru ani și ani, pentru că ele nu au niciun sistem pus la punct de dezvoltare a liderilor, de formare a liderilor. And the final system is caring for their people. Și apoi, ultimul, purtarea de grijă. In most churches that don't grow, the pastor and his family does all of the care. În multe dintre bisericile care nu mai cresc, sunt plafonate, pastorul și familia lui fac toată purtarea de grijă. And even though that sounds very noble, that's one of the reasons the church can't grow. Și chiar dacă pare nobil ceea ce fac ei, asta devine piedica ca acea biserică să nu crească. Because you will not find that model anywhere in the Bible. Pentru că tu nu găsești modelul acela nicăieri în Biblie. It's not a New Testament model. Nu este un model nou testamentar. The New Testament model is that the pastor equips the saints to do the work of ministry. Modelul Noului Testament este că pastorul echipează sfinții ca aceștia să facă lucrarea de slujire. Care ministry is supposed to be carried out by deacons and elders and intercessors in the church. Purtarea de grijă ar trebui să fie asigurată într-o biserică de ceea ce fac diaconii, prezbiterii, cei din echipa de mijlocitori. In churches that don't grow, the pastor does everything. Într-o biserică care nu crește, de obicei pastorul face totul, face de toate. But in every growing church, you will find lay people doing care ministry. Dar în orice biserică care se dezvoltă vei găsi oameni, persoane obișnuite, membri obișnuiți care fac lucrarea. So with these systems in mind, I'm going to give you some principles for building a team when you cannot afford a staff. Acum cu principiile astea în mintea noastră vreau să vorbesc despre cum poți dezvolta o echipă fără să ai angajați. Okay. The first principle is build the circle. Primul principiu. Okay. Construiește cercul. In most churches, they do not build the circle, they build the pyramid. În multe biserici, ei nu construiesc un cerc, ci ei construiesc o piramidă. You have this person in charge, and this person's in charge, and this person's in charge, and it's all about hierarchy and power. Deci ai persoana asta din vârf care are autoritate peste celălalt și tot așa se creează o structură ierarhică de autoritate. But if you do not have a hired staff, you have to build a circle, not a pyramid. Dar dacă nu ai personal angajat, soluția este construiește un cerc și nici de cum o piramidă. So what does building the circle look like? Ce înseamnă să construiești un cerc? Okay, you begin with your mission statement. We covered this already, mission and vision. We covered this yesterday. Ok, probabil că nu se vede scris cu galben. Trebuie să încep cu scopul, cu misiunea despre care am vorbit ieri. Yes, and you probably can't read that. That's just one I invented for the lesson. It says connect with God, others, and the world. But Deci acolo spune de fapt așa, conectează-te cu Dumnezeu, cu alții și cu lumea. So I begin with a mission statement. Now you can see it better. Acum puteți să vedeți un pic mai bine. And then I begin, so the mission statement of the church drives everything. Așa cum spuneam ieri, când ai misiunea scrisă a bisericii, asta aliniază totul pentru acel scop. You heard Pastor Justin say, if it doesn't line up with our mission statement, even if it's a good idea, we don't do it. Pastorul Justin spunea, dacă ceea ce facem nu este aliniat cu misiunea noastră, chiar dacă este o lucrare bună, renunțăm să o mai facem. And then the next thing you do is you build your circles around that mission statement. Și apoi următorul lucru pe care îl faci este ca în jurul acelei afirmații să dezvolți cercul. Now, I just started dropping in. You don't have to use this model. I just started dropping in types of systems around the table. Nu trebuie neapărat să funcționeze, să arate la fel la voastră, deci eu pur și simplu am creat acest desen aici. Here is the thing you need to understand about building this circle. Aici un lucru pe care trebuie să-l înțelegeți atunci când dezvoltați cercul. This is student ministry. Aici este lucrarea cu tinerii. Cu They studenți. cannot have a separate mission statement than the church. Ei nu pot avea o misiune diferită decât a bisericii ca întreg. This is the worship ministry. Apoi echipa de închinare. They can't have a separate mission statement than the church. Ei nu pot avea o misiune, o afirmație a misiunii diferită decât cea a bisericii. Here is outreach and missions. Apoi dacă ne uităm la echipa de evangelizare, de Their misiune, mission statement can't be different from the church.
Misiunea lor nu poate fi diferită de cea a bisericii. Everyone has to be working toward the same goal. Toate trebuie să lucreze pentru același scop. Hang on, let me do this again. I want to Să show mai you. fac o dată asta. O iau de la capăt. One of the things that you do is you have to create a round table of leaders. Ceea ce vreau să sugerez aici este că vei crea o masă rotundă a liderilor. This is very, very important, what I'm about to tell you. Ceea ce urmează să vă spun este foarte, foarte important. In your local church, you cannot build leaders seated like this. În biserica voastră locală nu puteți să formați lideri într-un setting, într-un aranjament ca cel pe care îl avem astăzi aici. This is called classroom style. Aici ce avem este stilul de predare într-o clasă. We're sitting this way so you can see the person who is lecturing. Voi sunteți așezați în felul acesta pentru a putea vedea persoana care predă. If you're going to build a team, you have to turn rows into circles. Dacă vrei să zidești o echipă, atunci toate rândurile trebuie să le transformi în cercuri. Unless the people are talking to each other, you cannot build your team. Dacă oamenii nu vorbesc între ei, tu de fapt nu poți vorbi de o echipă. The thing that makes small groups work so well is not the curriculum. Ceea ce face grupul mic să funcționeze foarte bine nu este programa, curicula din acel grup, It's the conversation. ci conversația. The curriculum is to get people talking. Curicula trebuie să-i ajute pe oameni să vorbească între ei. If you have people sitting listening to a teacher, you don't have a small group. Și dacă tu ai oameni așezați de așa manieră încât ei ascultă pe unul care le predă, de fapt acel ceva nu mai este grup mic. You have a small class. Ai o clasă mai mică doar. A group is discussing something. Grupul discută ceva împreună. It is the conversation that bonds that group and makes them grow. Conversația e cea care leagă pe oameni, formează o echipă. So there are different names that are given to a structure like this. Sunt diverse nume care sunt date unei structuri ca aceasta. Some people would call it the board of elders. Unii numesc asta echipa prezbiterilor. Some would call it the board of deacons. Alții o numesc echipa diaconală. Some would call it administrative ministry team Alții o numesc echipa administrativă or administrative ministry committee. sau comitetul. You bring all of these people together to discuss the church. Îi aduci pe toți oamenii aceștia împreună pentru a discuta despre biserică. So you have to be able to build that circle. Deci trebuie să poți construi acel cerc. Each of them are coming together in a discussion about the whole church. Îi aduci pe toți împreună ca să discute despre biserica ca întreg. Now this is what that room will do for you. Iată ce va face cercul ăsta pentru voi. It will cause everyone to get on board with the plan of the church as opposed to doing their own thing in their ministry. Toată lumea va fi împreună aliniată aceluiași scop, nu fiecare cu direcția lui separată. Now the purpose of this meeting is not to fix everyone's issues in their department. Acum, scopul acestei întâlniri în jurul mesei nu este să rezolv problemele fiecărei echipe de slujire. So the minister of music is not telling the youth pastor what to do in the youth department. Cu alte cuvinte, cel care conduce închinarea nu vine să-i spună pastorului de tineret cum ar trebui să rezolve el problemele la tineret. The purpose of this meeting is to discuss the whole church. Scopul întâlnirii acestei echipe este pentru a discuta problematica întregii biserici. If you had a staff, this is what a staff meeting would look like. Dacă ai, spre exemplu, angajați, da? Și angajații cam așa trebuie să arate și întâlnirea lor. If you do a staff meeting like this, it's not going to work for you. Dacă, spre exemplu, ai o întâlnire cu angajații, așa cum sunteți voi așezați astăzi, nu va funcționa. I know you have no dictator pastors in Romania. Eu știu că voi nu aveți pastori dictatori în România. But a dictator pastor just tells everybody what to do. Dar un pastor dictator va spune fiecăruia în parte ce are de făcut. They will only do that as long as you're pointing your finger at them. Și lucrul ăsta funcționează numai pe măsura în care îl arăți cu degetul, da? And the minute you turn your head, they're going to do something else.
Și omul ăla face ce vrei tu, numai cât ești tu cu degetul îndreptat spre el. Când ți-ai întors capul, el face ce crede că e bine. That is not how you lead. Nu așa se conduce. Leadership is about influence. Conducere înseamnă influență. Leadership is not about power, it's about influence. Conducerea nu are de-a face cu puterea, ci cu influența. It's about motivating people and getting them on board to do the same thing. Are de-a face cu motivarea oamenilor ca împreună să facă același lucru. So think of King Arthur and the knights at the round table. The king what? Oh no, forget it. Zi numele împăratului, da? Regele Artus și cavalerii din jurul mesei rotunde. Vă rog să vă gândiți la momentul acela. And all of these guys sitting around the round table. Toți stau în jurul mesei. And together they feel like one unit. Împreună se simt că fac o unitate. So regardless of what you choose to call this team, you have to have a group of leaders sitting together with one common goal and one idea. Indiferent de cum numește echipa asta, ei trebuie să stea în jurul acelei mese și să împărtășească același scop, aceeași misiune. The next thing you have to do to build this team is you have to structure your meeting for team building. Apoi, principiul numărul 2. Trebuie să structurezi întâlnirea pentru a sluji dezvoltării unei echipe, pentru formarea unei echipe. There is a famous book in the business world in the United States. Este o carte faimoasă în lumea de afaceri în Statele Unite. The book is called Death by Meeting. Cartea se numește Mort de atâtea întâlniri. And the idea behind the book is the way you're doing meetings is killing your organization. Și ideea din spatele din carte este că modul în care faci întâlnirile duc la moartea organizației. Have you ever been in a meeting where people just talk and talk and talk and nothing gets done? Ați fost în vreo întâlnire în care oamenii vorbesc și vorbesc și vorbesc și nimic de fapt nu se întâmplă? And you come back 3 months later and you have the same conversation and nothing gets done. 3 luni mai târziu îi vizitez aceeași conversație, nimic nu s-a întâmplat între timp. You want to pull your hair out. Îți vine să-ți smulgi părul din cap. It's so frustrating to just sit in a meeting and talk. Atât de frustrant, doar să stai în întâlniri și să vorbești, atât. So we're going to talk about how to structure these meetings in a way that they will work for you. Acum vreau să vă ajut să vedeți cum se structurează o întâlnire de așa manieră încât să se întâmple ceva. So I'm going to give you a plan for weekly, monthly and quarterly. Așa că vreau să vă dau un plan săptămânal, lunar și trimestrial. Now, 2 people on this team have actually a third one now, but 2 people on this team have served on my staff and they'll tell you that I actually operate this way. 2 din cei care sunt cu mine aici, de fapt între timp sunt 3, au lucrat cu mine și ei pot să vă spună că noi aveam practica despre care urmează să vă spun. This is not an idea that I just read about. This is how I do things. Asta nu este o idee despre care eu am citit undeva, ci așa fac eu lucrurile. And I'm telling you it works. Și vreau să vă asigur că funcționează. The first is you have to have some way of connecting weekly. În primul rând, trebuie să fie o întâlnire săptămânală. I think pastors who have weekly staff meetings wear their staff out. Eu cred că pastorii care se întâlnesc săptămânal, au ședințe săptămânale cu angajații, îi fac pe ăștia să fie epuizați, mă rog, să nu-și mai dorească. Weekly staff meetings are usually about solving problems. De obicei, întâlnirile săptămânale sunt pentru rezolvarea problemelor. They have more of a negative effect than a positive effect. Și de obicei au un efect negativ mai mare decât cel pozitiv. But you want to stay connected together, so do that with your phones. Everyone has the phone now. Tu vrei să rămâi conectați cu toți oamenii aceia, de aceea o sugestie ar fi, fă-o prin telefon. Toți dintre voi aveți telefon acum. Even our team from the United States, we have a text feed for this trip. Chiar și noi, cei care am venit din Statele Unite, am avut un text detaliat cu privire la tot ceea ce presupune călătoria asta. And we've been talking about this trip for weeks together. Și noi vorbim despre călătoria asta de câteva săptămâni, dar o facem împreună. And we're staying connected, but not in a meeting. Și noi suntem conectați chiar dacă nu ne întâlnim fizic. But you do have to have meetings with staff. Dar tu trebuie să ai întâlniri cu angajații.
So I call this next one the monthly report. Și eu numesc lucrul acesta raporturile, darea de seamă lunară. So here's what a monthly report looks like. Everyone is at the table and everyone brings a report. Iată cum se întâmplă o întâlnire de genul ăsta, da? Toți sunt în jurul mesei și fiecare își prezintă raportul. And as the leader you say don't show up without your report. Și tu ca lider îi spui n-ai ce căuta la întâlnirea asta fără să vii cu un raport scris. And even in our staff meeting at our church, each person came in with a report that they had to give to the whole team. Chiar la întâlnirile noastre cu angajații, fiecare trebuie să vină cu un raport pe care îl multiplică și dă o copie fiecărui participant. If you come together in your staff meeting and you just tell people what to do, dacă tu vii la o întâlnire a angajaților și doar le spui oamenilor ce trebuie să facă, you're giving them a worker mentality, not a leader mentality. Le dezvolți o mentalitate a lucrului, dar nu o mentalitate de lider. Then they can't do anything unless you tell them what to do. Pentru că ei nu vor face nimic decât dacă tu le spui ce trebuie să facă. But if you empower them and release them to do their job, then they bring you a report as to what they're doing. Dar dacă îi împuternicești ca ei să-și facă treaba și tot ce cer de la ei este un raport, atunci ei se vor dezvolta ca lideri. Now there will be other meetings within that smaller circle, within that group. The worship team is going to meet, the connections team is going to meet, the outreach team is going to meet. There will be meetings within those smaller groups before you get to this meeting. Înainte de a avea întâlnirea asta lunară, fiecare din cei care vin la masa ta au întâlniri în cadrul echipelor, cum ar fi echipa de închinare, de conectare și așa mai departe. But this monthly meeting needs to feel uplifting. Dar aceste întâlniri lunare ar trebui să aducă cumva zidire echipei. It needs to be exciting. Să aducă încântare. I mean, everyone needs to be given a high five. Fiecare trebuie să înceapă prin a da un celebrating what the other teams are doing. E un moment în care se celebrează. If you have a weekly meeting, people dread going to it. Ai o întâlnire săptămânală la care oamenii de bea se duc? I'm not talking about a short meeting. I'm talking about those weekly long meetings. Eu nu vorbesc despre niște întâlniri scurte, ci vorbesc de acele întâlniri lungi, plictisitoare. So you don't need to wear your staff out by always solving problems. Nu trebuie să-ți epuizezi angajații având doar întâlniri care rezolvă probleme. Create different forums for evaluating things. Creează diverse forme pentru evaluare. Do that in a smaller room, and don't subject your whole staff to it. Fă în încăperi mai mici, nu un loc unde să ai toți angajații, toți participanții odată. And then every 3 months, quarterly, și apoi la fiecare 3 luni, take them somewhere away from the church. Du-i undeva departe de biserică. And that is where you plan your calendar. Acolo planifici împreună cu ei agenda. Solve a few problems. Rezolvi anumite probleme. And that is where everyone can weigh in and you look at the whole church plan differently every 3 months. Unde fiecare poate să-și aducă participarea lui și de acolo rezultă planificarea pe următoarele 3 luni ale bisericii. But this quarterly off-site review is primarily about the schedules and the calendar. Aceste întâlniri trimestriale au de-a face cu calendarul, cu activitățile mari ale bisericii. So that everyone is staying on the same page. Ca toată lumea să fie toată lumea să aibă aceeași agenda. Okay, so then principle number 3 is how do we develop these leaders? Acum principiul numărul 3, cum dezvolți echipa? So I have people at my round table that I need to develop now. Acum eu am oameni în jurul mesei mele care trebuie să se dezvolte. I'm going to give you just a few ideas. Acum vreau să vă dau câteva idei. The first one is a book review. Primul, faceți o recenzie a unei cărți. You purchase one book for everyone at the table. Cumperi o carte pentru fiecare de la masa respectivă. Ask them to read one chapter. Le cer să citească un capitol. And at the next meeting you discuss that one chapter. La următoarea întâlnire discuți acel capitol. You're going to learn much more if you discuss a book for an entire year than if you discuss it one time. Vei învăța mult mai multe lucruri dacă pe parcursul unui an întreg discuți o carte decât dacă o discuți odată toată. The next month discuss one more chapter. Următoarea lună discuți capitolul următor.
I promise you, by the time you finish this book, everyone on your staff will believe the same thing. Vreau să vă asigur că atunci când termin cartea asta, toți din echipa ta vor înțelege, vor avea aceeași înțelegere. And they're going to feel like they're a part of a team because of the discussion. Și ei se vor simți parte a echipei datorită discuțiilor. The next thing is a training course. Următorul lucru reprezintă cursuri de instruire. Something like we're doing right here. Ceva asemănător cu ceea ce noi facem aici. You bring your team together and you have someone to teach them. Aduci echipa împreună și oferi posibilitatea cuiva să predea ceva. That could be you or a business person or some guest that you've invited in, but you provide a seminar for them. Poți să fii tu, poți să aduci un om de afaceri sau pe altcineva, dar creezi un context de instruire. The best time for that, at least in the US, is Saturday morning. Cel mai bun timp pentru așa ceva, cel puțin în cultura noastră americană, este sâmbătă dimineața. You serve breakfast and then you do your seminar. Le dai la toți micul dejun și apoi faci seminarul. If you feed them, they will come. Dacă îi hrănești, de obicei vin. That's a real secret, but it works. Asta este un secret mic, dar funcționează. So that would be a training course or a seminar. Sometimes there are courses that are several lessons, and you can go through that as well. Ok, vorbim de instruire și seminarii. Sunt unele care au mai multe lecții, nu doar una. The next one is core value training. Apoi următorul lucru, instruire pentru dezvoltarea unui sistem de valori. So Ryan is on my staff at the International School of the Word. Ryan este în echipa mea cel care se ocupă de școala asta internațională. And Ryan will tell you that every month we come together for core value training. Și Ryan o să vă spună că lunar noi ne strângem pentru instruire cu privire la sistemul nostru de valori. And we have chosen an acronym to help us remember our core values. Mă rog, le așezăm cumva să fie ușor de memorat pentru oamenii care sunt acolo. Now, if I tell you what that is, you will expect me to tell you, but don't ask me what that is, ask Ryan what that is, because if Ryan can't tell you, I'm not doing my job. Acum, dacă mă întreb pe mine să-ți spun eu sistemul de valori, nu-i cea mai bună soluție. Întreabă-l pe Ryan. Dacă Ryan știe, atunci toată lumea știe. Mi-a făcut treaba bine. What is the acrostic that forms our core values? Ryan, când te gândești la valori, sistemul nostru de valori, care este acrosticul care That's right. Preach agape. Yes, in English, preach agape, and then Preach agape, adică predică agape in Greek. dragostea, dar Yeah. agape în sensul de And so dragoste agape. that's how we remember our core values. Așa ne amintim noi sistemul de valori. So every month, a different person on staff has to teach them one of the core values. Așa că în fiecare lună, cineva din jurul mesei ne predă una dintre valori. And the next month, a different member of the team will teach on a different core value. Și luna următoare, un alt membru din echipă ne vorbește despre o altă valoare. Repetition is the key to excellence. Repetiția este cheia pentru excelență. Nothing will be excellent if you only say it one time. Nimic nu ajunge la excelență dacă îl faci o singură dată. It's the repetition of saying it over and over and over that gets it in your DNA. Este repetiția, faptul că spui mereu și mereu acel lucru devine parte din ADN-ul tău. The other is staff-taught training, or staff-taught lessons. Apoi lecții de instruire a angajaților. The best way you can teach your staff to do their job is ask them to teach everybody else what they do. Cel mai bun mod în care îl ajuți pe cineva din echipa ta să-și facă treaba bine este să-l pui să predea tuturor cum face el treaba aia bine. Pastor Jeff is a youth pastor. Pastorul Jeff este pastor de tineret. I promise you, every time he teaches on being a youth pastor, he becomes a better youth pastor. Ori de câte ori el predă despre ce înseamnă să fii lider de tineret, devine mai bun în If you domeniul never acesta. teach other people what you do, you may not even really know how to do your job. Până când ajungi să poți să predai oamenilor ceea ce tu faci, s-ar putea nici să nu știi ce trebuie să faci. But when you start teaching other people what you do, you know it inside and out. Dar când începi să le spui oamenilor ce trebuie să facă, deja acel lucru a trecut prin tine. So don't do all of the teaching, ask your leaders to do the teaching. Deci nu fă tu toată instruirea,
cere-le liderilor să o facă. And they will learn it much better that Și way. ei vor învăța în felul acesta mult mai ușor. The final one is repetition training. Apoi, în cele din urmă, instruirea repetitivă. We had 34 elders in my church, În biserica noastră noi avem 34 de prezbiteri and we had 32 deacons in our church, și 32 de diaconi. and they had to go through the same training 3 times a year. Și ei trebuie să treacă prin aceeași instruire de 3 ori pe an. So if you were an elder for 25 years, Așa că dacă ești prezbiter în biserica noastră pentru 25 de ani, you've been through that training 75 times. înseamnă că ai trecut prin aceeași instruire de 75 de ori. It was spring training Este instruirea de primăvară, and fall training, cea de toamnă and one monthly meeting dedicated to training them again. și apoi mai avem o lună dedicată pentru instruirea lor. They heard it over and over and over again. Aud același lucru mereu și mereu și mereu. But they were like a well-oiled machine. You never, După aceea, fiecare dintre ei devine Does it ca un translate? echipament bine uns, așa. anyway, they were good Asta înseamnă că sunt buni. because of repetition training. Asta datorită instruirii repetate. Here's principle 4. Principiul numărul 4. Develop leaders, not workers. Dezvoltă lideri, nu lucrători, nu muncitori. It's very easy to develop a worker. E foarte ușor să-l faci pe unul să lucreze. You just tell them what to do and they do it. Îi spui ce să facă și el face. But it's much more difficult to develop a leader. Dar este mult, mult mai dificil să dezvolți un lider. So what is the difference in a leader and a worker? Acum, care este diferența între lider și un lucrător? I don't know if you know this man in Romania, but his name is John Îl Maxwell. cunoașteți pe tipul ăsta în România? Numele lui este John Maxwell. Anyone know John Maxwell in Romania? Știți despre el, nu? Very good. Well, John Maxwell was teaching in another state that was close to me, and I want to go hear him teach. Odată el preda ceva într-un stat aproape de unde locuiam eu. And I had watched John teach so many times, I kind of knew his mannerisms. L-am auzit de atâtea ori predând, încât cumva am memorat stilul lui, abordarea lui. And so my plane was late getting me to the conference. My Așa airplane. că am planificat să ajung mai târziu la conferință. Oh, scuze, your plane. My airplane. Ok. Avionul meu a ajuns mai târziu. I had to fly into another city. A zburat într-un alt oraș. And because I was late, I knew they were going to put me way up in the balcony, and I didn't want to sit there. Și pentru că am ajuns târziu, știam că urmează să fiu așezat undeva la balcon și nu doream There were poziția aia. several thousand people in this conference. Erau 7.000 de oameni la conferință. So when I walked into this large church, they said, you have to go to the balcony. Așa că atunci când am intrat în clădirea acelei biserici mari, mi s-a spus trebuie să urci la balcon. And before I could help myself, I said something that I couldn't believe I was saying. Și înainte ca să fac ceva pentru mine, am rostit un lucru despre care nu pot să cred că am fost în stare. I said, I can't sit in the balcony. My name is Bryan. I'm here to help John. N-am cum să merg la balcon. Numele meu este Bryan, am venit aici că eu sunt ajutorul lui John Maxwell. And they took me to the very front row and made everyone scoot over. Și m-au dus pe primul rând, mi-au făcut loc acolo. Now, I had watched John teach lots of times, and I knew he was going to ask for volunteers. Eu l-am văzut pe John predând de multe ori, știam că la un moment dat o să ceară ajutorul voluntarilor. So I was there to help John. Așa că eu m-am dus acolo să-l ajut pe John. The ca first voluntar. time he needed help, I ran up on the stage. Prima dată când a avut nevoie de ajutor, am sărit pe scenă. And every time he needed something, I would go up on the stage. Și ori de câte ori avea nevoie de ceva, eu eram cel care urcam. I had been planning this for weeks. Mi-am planificat lucrul acesta săptămâni de-a rândul. I helped him through his whole presentation for 2 or 3 presentations, several hours. M-am dus la toate prezentările lui pentru câteva ore, ieșind de fiecare dată în față să-i fiu ajutor. By this time, he's saying, Bryan, can you come here and help me? Și a ajuns la un moment în care deja îmi spunea, Bryan, poți să vii tu aici să mă ajuți? So everyone thinks I'm with John. Așa că toată lumea credea, tipul ăsta e cu John. So when it came time to go to lunch, I went with John.
Așa că atunci când a venit vremea pentru a servi masă, m-am dus cu el la masă. I didn't eat lunch, I just went with him. Nu m-am dus să mănânc, m-am dus doar să fiu cu ei. He was eating in this classroom and I stood out like a guard at the door. El a mâncat într-o sală de clasă, eu m-am așezat la ușă ca și cum eram păzitorul lui. I was listening to the whole conversation and taking notes. I Și eu just de wanted fapt to learn something. ascultam conversația și îmi luam notițe. And then he went back to teach and I was up on the stage with him again. Și s-a dus din nou să predea și din nou am fost pe scenă cu el. He went to the bathroom one time and I followed him in there. Just a little there. Yeah, I did. I stood at the door. You have to say it. You have to say it. I stood at the door. Zice, a plecat spre toaletă, zice, și m-am dus, dar zice, m-am oprit totuși la ușă. Nu. I did. I wanted everyone to know I was with John. Am vrut ca toată lumea să știe că eu sunt cu John. And so at the end of the day, when the conference was over, I was still following John around. Așa că la sfârșitul zilei, când s-a terminat conferința, eu încă mai eram cu John. And John turned to the host who hosted this conference and said, I just want to thank you for Bryan. He was a big help today. Și la sfârșitul zilei se întoarce spre organizator, zice, chiar vreau să-ți mulțumesc că mi l-ai dat pe Bryan, zice, mi-a fost de mare ajutor toată ziua. And the guy who was put on the conference said, I thought he was with you. Și tipul care organizează, zice, dar eu am crezut că el e venit cu tine. And John said, you didn't give him to me? Și John zice, cum adică nu tu l-ai desemnat să fie cu mine? And I'm standing right there listening to this Iar conversation. eu eram acolo și ascultam această conversație. So he turned around and he said, you really wanted to talk to me, didn't you? Și apoi el se întoarce, auzi tu, chiar ai vrut să vorbești cu mine, nu-i așa? I had been stalking him all day long. L-am luat cu mine, a fost al meu toată ziua. And so he said, what do you need from me? I said, 5 minutes. Și la un moment dat el zice, ok, ce vrei de la mine? He Și said- i-a spus 5 minute. He said, I have to go to the airport. I'll give you 3. Zice, trebuie să plec la aeroport, 3 minute, atâta pot să-ți dau. So as fast as I could talk, I told him one problem that I was dealing with in my church. Și cât am putut de repede, i-am vorbit despre o problemă cu care mă confruntam la biserică. And he turned around and said this to me. Și apoi el se întoarce și îmi zice, Oh, that's easy. zice, asta e simplă. You just need to hire someone smarter than you in that area. Zice, trebuie să angajezi pe unul mai deștept decât tine pentru domeniul ăla și ai rezolvat treaba. And I didn't even know what to say. Nici n-am știut ce să-i mai răspund. So I go back to the airport and I'm almost mad. M-am dus la aeroport, deja eram supărat. Smarter than me in that area. What's he talking about? Cum adică unul mai deștept decât mine în zona asta? No, Adică, you gotta do despre like ce this. vorbim? You gotta, yeah, there you go. Better. That's better. That's better. Smarter than me in that area. What's he talking about? Mai deștept decât mine în domeniul ăla. Despre ce vorbești? Very good. Very good. Yeah, if I stay longer with you, I'll be like you. We're good. And I was upset at him for giving me that advice Am fost supărat că mi-a dat sfatul acela. because I felt like he was saying I wasn't smart enough to do my job. Pentru că eu am simțit atunci că el îmi spune cam așa, tu nu When ești I- suficient de deștept ca să faci treaba. I got back on my airplane to fly home, or on Am the urcat în airplane, avion, am pornit spre casă and I was thinking about what he told me. și m-am gândit la ceea ce mi-a zis. And it hit me, he wasn't saying I was smart. He was telling me that I can't be smart in everything. El de fapt nu mi-a spus că nu sunt deștept, ci el mi-a spus că nu sunt deștept în toate domeniile. And then it hit me, he had given me some of the best advice I had ever received. Și atunci am realizat, tipul ăsta mi-a dat cel mai bun sfat pe care eu l-aș fi putut primi vreodată. I need to quit looking for people that need to be trained. Și de atunci am înțeles că trebuie să mă opresc din a înrola alături de mine oameni pe care eu să-i instruiesc, And I needed to start looking for people smarter than me in that area. ci trebuie să caut oameni mai deștepți decât mine pentru domeniul pentru care vreau să-i am lângă mine. It occurred to me that my nursery director was smarter than me in her area. Și am descoperit că cea care se ocupa cu creșa era mai deșteaptă decât mine în domeniul respectiv. She could not preach my sermons in the pulpit, but I could not keep her babies in the nursery. Ea nu putea să-mi țină predicile de la amvon, dar eu nu puteam face ce făcea ea la creșă.
And I decided at that point that every person I hired would be smarter than me in their Și area. atunci am luat decizia, voi angaja pentru anumite domenii oameni care sunt mai deștepți decât mine pentru acea zonă. That was the first giant step I ever took to hiring leaders, not workers. Acesta a fost un pas uriaș pe care eu l-am făcut, să angajez lideri și nu lucrători. When I go back home, I have a new employee at the school that just started working there. Când mă întorc acum acasă, am la școală un nou angajat. And Ryan can tell you this guy is smarter than me in his area. Și Ryan He's so vă poate spune overqualified. că tipul ăsta e mai deștept decât mine în domeniul acela. Ryan is smarter than me in his area. Și Ryan este mai deștept decât mine în domeniul lui. My editor scored a perfect score in his college entrance exam and graduated first in his class out of 2,000 kids. Cel care se ocupă de editarea materialelor mele a fost cel mai bun din clasa lui. A luat nota maximă din 2000 de elevi care au graduat în acel an. În 2000 what? 2,000 people. He graduated dintre magna cum 2000 de laude. oameni. Yeah, he is extremely smart in English. Foarte deștept la engleză. He can't do my job, El nu poate face slujba mea, but I can't do his job. eu nu o pot face pe a lui. You have to start developing leaders and not being intimidated by people smarter than you in their area. Trebuie să începi să angajezi lideri și să nu te simți intimidat de faptul că ei sunt mai buni decât tine. Here's the hard worker right here. Iată aici un om care muncește din greu. But here is the leader right here. Dar iată liderul aici. What is the difference between this guy Care and este this guy? diferența între cei doi? This guy's by himself, Ăsta e de unul singur, and this guy's leading people. iar acesta conduce oameni. This guy will do anything I ask him to do. He's a hard worker, Ăsta face orice îi cer să facă, but he's just not leading anyone. dar nu conduce pe nimeni. This guy might not be able to do work nearly as hard as the other guy, Ăsta s-ar putea să nu facă aproape nimic din ceea ce face ăla, mă refer la cantitatea de muncă, but he can gather 10 people who can outwork that dar guy. el poate aduna în jurul lui 10 oameni și face mai mult. The difference in leaders and workers is someone is following the leader. Diferența dintre un lucrător și un lider, pe lider îl urmează alții. Leadership is not about hard work. Conducerea nu înseamnă să muncești din greu. Oh yes, it is hard work, Da, nu vreau să fiu înțeles greșit. Înseamnă muncă din greu, but leadership is about influence. dar conducerea înseamnă influență. How many people can I get to work with me? Pe câți oameni pot să-i determin să lucreze cu mine? It's the difference in addition and multiplication. Este diferența dintre a aduna și a înmulți. Multiplication grows much faster. Când înmulțești, produsul este ceva care se dezvoltă rapid. So my goal is not to develop a hard worker who shows up, Deci scopul meu nu este să dezvolt lucrători mai mulți, deși ar trebui să fac asta, but I want to develop one leader who can get me 10 people to show up. ci să dezvolt lideri care pot aduna în jurul lor pe alții. And sitting around that table has to be a group of leaders. În jurul acelei mese trebuie să fie un grup de lideri, Not a care pastor, nu un pastor care poartă de grijă, but a care leader who can get other people to go visit the sick and pray for the sick and go to the hospital. unul care poartă de grijă altor lideri și altor oameni și acei oameni fac slujirea pastorală, vizitează, poartă de grijă și mai departe. Pastor Jeff, so I'll put you on the spot. He doesn't know I'm going to ask him this question. Pastor Jeff, o să te scot așa în lumina reflectoarelor, But I know Pastor Jeff and I know how he operates, so I have no problem asking him this question. așa că deoarece îl cunosc, nu-mi va fi teamă să-i adresez această întrebare. How many leaders serve under you? Câți lideri slujesc sub conducerea ta? 32. 32. 32 leaders serve under him. 32 de lideri sunt sub autoritatea sa. He's a youth pastor. Este pastor de tineret. In many churches, youth pastors just do everything themselves. În multe biserici, pastorul de tineret face totul în domeniul lui. It's the difference
and managers and workers. Este diferența între un manager și un lucrător. A manager has something to manage. Managerul trebuie să managerieze ceva. Okay, here's the next thing you have to do. You have to empower your team. Apoi următorul lucru pe care trebuie să-l faci, împuternicește-ți echipa. If you're going to put people in a leadership role, they have to have a little bit of authority. Acum, dacă îi pui pe oameni în poziție de conducere, atunci trebuie să le dai și ceva autoritate. If they cannot make decisions, you get a bottleneck. Dacă ei nu pot lua decizii, atunci ai o pâlnie cu gâtul foarte îngust. Which means only one person can make a decision. Asta înseamnă că o singură persoană poate lua decizii. I'm going to make a bold statement to the leaders in this room. Vreau să fac o afirmație foarte puternică pentru liderii din sala asta. If you are bottlenecking your own system, Dacă tu ești dopul care blochează tot sistemul tău, you are the most tired person you know. atunci ești cea mai obosită persoană pe care tu ai întâlnit-o vreodată. It will absolutely drain everything out of you. Atunci vei fi stors de tot ceea ce ai în tine. You won't even have time to celebrate your wins. Nici măcar nu o să ai timp să celebrezi victoriile tale. Remember that round table we talked about earlier, that circle? Vă amintiți de cercul acela, masa rotundă despre care am vorbit puțin mai devreme? This is what that circle looks like. Așa ar trebui să se întâmple lucrurile acolo. It's a team. Echipa. They're excited about doing things together. Sunt încântați de faptul că fac lucruri împreună. This guy right here, Tipul din imaginea de aici, this is how he has to high five. iată cum face el salutul. De unul singur, așa. There is no one else. Nu mai are pe niciunul cu care să dea mâna. He has to high five himself. Își dă mâna cu el însuși. There's no one to celebrate the win. Bate palma cu el însuși. Say again, excuse me? There's no one to celebrate the win. Nu este niciunul cu care să celebreze victoria. Sometimes you have to give your win away to the team. Câteodată trebuie să dai victoria ta echipei. If you need all of the credit all of the time, you're never going to build a team. Dacă tu ai nevoie să primești întotdeauna aplauze, atunci nu-ți vei construi echipă. If you're taking the credit for other people's hard work, you're never going to build the team. Dacă tu ți asumi creditul pentru munca din greu a altora, atunci tu nu vei putea construi o echipă. You have to be a part of the team. Trebuie să fii parte a echipei. Just like your soccer team. Este ca o echipă de fotbal. One person doesn't win the game. Ai nevoie de o singură persoană nu câștigă meciul. We do not win unless the whole team wins. Noi nu câștigăm decât dacă întreaga echipă câștigă. And that's the same way in the church. Același lucru este adevărat și în biserică. Here's the last principle, principle 5. Principiul 5, ultimul dintre ele. People will be more committed to a team than to a task. Oamenii vor fi mai degrabă dedicați unei echipe decât unui scop, unei sarcini. If I ask you to be an usher in the church, Dacă eu vă cer să fiți ușier în biserică and I say I want you to take up the offering și vă spun, ok, vreau să vă ocupați să strângeți colecta and seat our guest, și să-i puneți pe scaune pe vizitatori, I have given you a task. v-am dat o sarcină. You may or may not show up for that task. Vei veni sau nu vei veni pentru sarcina respectivă. You'll say, it's okay if I miss, they'll find somebody else, O să spui, și dacă lipsesc, or să găsească pe altul, because you're just committed to a task. pentru că ai fost, ți s-a însărcinat o sarcină. But if I choose an usher leader, Dar dacă aleg un lider ușier, okay, let me show you an illustration. haideți să vă ofer o ilustrație. Pastor Justin, I want you to come here. Justin, please, vino aici, te rog. And then here's what I want you to do. I'm appointing you as my head usher. Acum, vreau să înțelegi că eu te numesc liderul ușierilor. Now I have a choice to make. Am o alegere de făcut acum. Either I go out here and find people to work with him, Mă duc și recrutez eu oameni care să lucreze împreună cu el, or I empower him. sau îl împuternicesc pe el. And here's what that looks like. You need 5 people to usher this room. Și Go spun, find them. uite, ai nevoie de 5 oameni cu care să lucrezi aici, du-te și îți fă echipa tu. Okay? There we go. Ok, Come on. Bring your team. vino cu echipa.
What is happening if they will say I cannot, I don't have time. Then he recruits someone else. Atunci el se apucă și caută pe alții. This is not my team. Asta nu e echipa mea. This is his team. Aceasta este echipa lui. He's going to meet with this team. El se va întâlni cu echipa asta. Then once a month he's going to meet with me at the round table. Și odată pe lună el se întâlnește cu mine în jurul mesei. If one of these guys decide not to show up, Dacă unul dintre aceștia decide să nu vină la vreo întâlnire, they've let down the team. atunci toată echipa suferă. Before he can even call him, they're going to call each other and say, "Where were you?" Înainte ca el să-l caute pe respectivul, ei se vor suna între ei. Ce ai făcut? Unde ai fost? There's more accountability in a team. Acolo se creează loc pentru dare de socoteală. There's more modeling in a team. Într-o echipă se creează modelarea, formarea. If one person happens to do their job extremely well, the other team members pick up on that. Dacă unul face treaba foarte bine, ceilalți învață de la el. People will be more committed to a team than to a task. Oamenii vor fi mai dedicați unei echipe decât unei sarcini. If you keep asking people to do a job, they're going to keep letting you down and they're going to let themselves down. Dacă continui să le ceri oamenilor să facă o treabă, o slujire, o lucrare, atunci vei avea mereu dificultate în a recruta oameni. But if they're on a team, at the end of the day, this is what's going to happen. Do the Iată same ce se va thing. întâmpla la sfârșitul zilei. There you go, guys. Now they're a part of something. Acum ei sunt parte a ceva. They feel a sense of strength in numbers. Ei se simt puternici acum în număr. They're becoming friends. Devin prieteni între timp. He's going to start his own text feed. El începe acum să-și facă propriul grup. And they're going to be praying for each other all week long on that unde phone. își scriu unul altuia și se vor ruga la telefon unul pentru altul. If one of them has a job interview to go to, Dacă unul dintre ei are un interviu pentru un serviciu, do you know who's going to be praying for them? știți cine se va ruga pentru el? This whole team. Toată echipa. They put that on the text feed on the phone. Pun lucrul ăsta pe grupul de la telefon și se roagă. They might all even skip lunch and fast that day. They might all even skip their lunch and fast and pray that day. S-ar putea să renunțe și la a mânca și să postească pentru persoana respectivă. I'm just an usher, Eu sunt doar un ușier, but I'm no longer doing a task. dar eu nu fac I'm doar on, o slujire. I'm on a team. Eu aparțin unei echipe And that feels much different than ushering by myself. și asta înseamnă mult mai mult decât să fac de unul singur. There's more strength, E mai multă putere, there's more creativity, mai multă creativitate, there's more dedication, mai multă dedicare and there's more power in the group. și este mai multă putere în echipă. Now high five each other and you can take your seats, guys. Puteți să vă Thank you. bateți palma unul altuia și să vă duceți la locurile voastre. When you begin to build teams, you no longer have to recruit for task. Acum, când formezi echipe, nu trebuie să mai cauți oameni pentru sarcini. Now you can say, we're needing a person in the hospitality team. Poți să spui, avem nevoie de o persoană în echipa de ospitalitate. You may end up being a greeter or an usher. S-ar putea să ai unul care salută sau unul care se ocupă de You don't ușierit, nu știu cum să spun în românește, care strânge colecta și mă rog. you don't know where you're going to end up. You're volunteering because you have a gift of hospitality. Nu știi la ce vei ajunge să faci atât timp cât realizezi că ai darul ospitalității. If you say we're recruiting for the worship team, Dacă zici căutăm oameni pentru echipa de închinare, that doesn't necessarily mean you get the microphone. asta nu înseamnă că tu automat o să primești un microfon, But you're on the team. ci aparții unei echipe. Maybe eventually you'll get the microphone. Poate la un moment dat o să ajungi la microfon. If you have 8 teams in your church, Dacă ai 8 echipe în biserica ta, you only have to recruit for 8 different teams, not 100 positions. atunci recrutezi oameni pentru cele 8 echipe, nu pentru 100 și ceva de poziții. Recruitment is so much easier that way. Și în felul acesta recrutarea oamenilor este mult mai ușoară. And now it's not up to the pastor and his family to recruit everybody. Și nu trebuie să mai facă pastorul de unul singur și familia lui toată treaba asta. Do you know what would happen if one of these ushers were to leave that team? Știți ce se va întâmpla dacă unul dintre ușierii care au fost în față ar pleca din echipă? This whole team would find the next person. Atunci toată echipa aia se apucă și își caută o altă persoană. Not just Justin, who's the leader, the whole team would Nu doar find this Justin person. care era liderul echipei, ci întreaga echipă.
And as the pastor, I probably wouldn't even know about it Iar eu, ca pastor, s-ar putea nici măcar să nu știu că se întâmplă acest lucru. because we're not going to bottleneck the system. Pentru că noi nu suntem dopul care blochează Do you sistemul. know when I found out about that vacancy being filled? Știi când am descoperit eu că un loc vacant a fost umplut? In the monthly report. În raportul lunar pe care l-am primit. Sitting around the table, În timp ce eram în jurul mesei, Justin says, by the way, we lost an usher and we have replaced it with this person. Justin ar fi spus, uite, am pierdut un om din echipă, dar l-am înlocuit cu X. And that's the first time I got involved in it. Și acela este primul moment în care eu sunt implicat direct. Because people will be more committed to a team than to a task. Pentru că oamenii vor fi mai dedicați unei echipe decât unei sarcini. All right, has this been helpful in helping you build teams? Dacă v-a fost de ajutor, sper să vă apucați să construiți echipe. Wonderful. Okay, we're gonna do a little time for Q&A. So I'm going to get the whole team back up here because everybody's been teaching, and we'll see if. So let's get everybody back up here, and I will decide who answers the question, or we'll decide together. Hopefully, you've been writing some things down the last 2 days. Yes, Bishop Lane, would you like to come up here as well? They might have some questions with the Church of God in Romania and the American Romanian church, and you can answer. No one can answer those better than you. Now you have a group of leaders. Do you guys want to come on up here? I know even if you haven't spoken yet, you're going to be speaking tomorrow or this weekend, so we may still throw one of these at you. Now I hope you've been writing down some questions. Now you don't have to ask questions pertinent to what we've been teaching for 2 days. You can ask any question you want. You can ask me anything but how much I weigh. Deci dacă aveți întrebări puteți să le puneți, puteți să mă întrebați orice doriți, numai nu mă întrebați câte kilograme am. Oh, okay, that didn't even go over good. All right. Nici măcar nu vă Forget it. impresionează pe voi Forget întrebarea it. You asta. can ask me that too. Puteți să mă întrebați și asta, dar... All right, so we're going to just any question that you would like to know about church, about leadership, Vreo întrebare referitoare la biserică, la conducere. and we'll be happy to. One of us, I think, can probably answer most of your questions. Și încercăm câte unul să răspundă la o întrebare. First question here. Coco. My question is, when you hire someone, when you put someone in a certain position in ministry, do they have to sign a commitment for 1 year or for a longer time? How do you do that? Yeah, I think that first of all, I don't ask them to sign a contract for a year. Deci nu semnăm un legământ, un contract pentru un an, de exemplu. I do ask them to sign a covenant agreement. Le cer să semneze un legământ, o învoire. Which means as long as they're on my staff, they have to fulfill that agreement. Că atâta vreme cât fac parte din echipa aceea, își vor îndeplini îndatoririle. At ISO, all of that happens in Ryan's office. Și asta la ISO, de exemplu, la școala aceea, se întâmplă în biroul lui Ryan. They have to sign confidentiality forms. Acolo semnează și un formular de confidențialitate. They have to sign that they will live up to our core values. Vor semnea de asemenea că vor respecta, vor îndeplini valorile noastre esențiale. So my part of that is holding them accountable for their job description. Partea mea este doar să mă asigur că ei sunt credincioși acelei descrieri a fișei postului. But Ryan will tell you that if anyone on the team violates the core values, I address that. Dar Ryan vă va spune de asemenea că dacă unul din echipă calcă pe alături, nu respectă valorile echipei, atunci eu mă ocup direct de cauză. Because all of us signed and dated the core values and said we would live up Pentru to că that. toți am semnat, astea sunt valorile noastre esențiale și ne vom ține de ele. And we take it very serious. Și asta luăm foarte în serios. So, does that help? De ajutor? Ok.
Are you familiar with that book, The Natural Development of a Church of Schweitzer, Albert Schweitzer from Germany? Yeah, you're talking about natural Okay. church development. Yes. I am familiar with So it. the question is, the 8 systems are somehow directly related with that system from DNB? He takes a little different approach than I do. I like natural church development. It can get a little complicated. I Îmi think. place materialul lui Schweitzer, însă uneori e nițeluș prea complicat și aici e diferența între metoda mea. Here's what I do like about natural church Dar development. e ceva ce îmi place în sistemul acela, dezvoltarea naturală a bisericii. It's one of the only research papers that I know that was worldwide. Este singura cercetare a bisericilor, un research care s-a făcut la nivel mondial. So it's extremely cross-cultural. Așa că este extrem de transculturală. And that is the reason that whenever I introduce the systems that I teach, I want people to know that every place in the world, every country of the world has these same systems. Și de aceea, oriunde eu mă duc să predic despre modelul ăsta, să-l prezint, am libertatea să spun peste tot, știu că aceste 8 sisteme există într-o formă sau în alta în orice biserică. The good thing about natural church development is that they have a way of evaluating you. Partea faină la dezvoltarea naturală a bisericii este că au sistemele acelea de evaluare. And for those of you that aren't familiar with them, you will choose 40 to 100 people according to the size of your church randomly throughout your church. Teenagers, older people. Cei care nu știți despre asta, ți se cere să alegi între 40 sau 100 în funcție de numărul de membri din biserică, să alegi un grup de oameni de toate vârstele. And they will answer, I can't remember, it's been a while since I used that system, but I think they will answer about 40 to 50 questions. Și acei oameni trebuie să completeze niște chestionare cu vreo 40-50 de întrebări. Then you will mail those in and they will put that into their computer system. Acelea sunt colectate, introduse în computer. They don't give you the statements from the individuals, but they give you how you're rated in about 10 Și nu categories. primești răspunsurile individuale tu ca păstor, dar vezi, formularul în general îți spune la fiecare categorie care a fost media răspunsurilor. They use the wooden bucket as their illustration, Ei folosesc imaginea aceea a unei găleți de lemn ca ilustrație and what they tell you is if one of the slats of the bucket are loose, you're losing water. și ceea ce îi vor să spună, dacă vreo una dintre, cum îi spune la butoi, doagele butoiului lipsește sau e puțin mișcată, atunci apa se pierde, chiar dacă toate celelalte sunt bune. So essentially what they're doing and what I'm doing is the same thing, just a different way. Practic facem același lucru, dar abordarea este dintr-un unghi diferit. So I am a practitioner. Eu sunt un practician And I don't apologize for that. I'm a practitioner by și choice. nu îmi cer scuze pentru asta, am ales să fiu astfel. If you can't use it, I don't want to teach it. Dacă e ceva ce nu ți-e de folos, nu poți să utilizezi, nici nu vreau să-ți vorbesc despre asta. I've had theories up to here. Am auzit teorii până peste cap. I want to know what works. Vreau să aflu ce funcționează. In a small church where you don't have many leaders and it's a deficit of people, how can you put those 8 systems in operation in a small group of people? I'm happy to answer that, but if one of you guys want to answer that, Dacă cineva dintre frați vrea să Pastor răspundă, Chuck works with me at Church Trainer, and he does a Pastor lot Chuck with some of our lucrează cu small mine churches. la Church Trainer în organizația asta și poate să zică. Where I would start is I would take a look at my mission statement. Eu aș porni de la declarația de misiune. I would begin by focusing on the systems that are going to help me to implement the mission of my church. Încep să mă focalizez pe sistemele care mă vor ajuta să implementez viziunea bisericii. I would make those systems my priority. Și acele sisteme devin prioritare la faza respectivă. A church is like a human body. O biserică e ca un corp omenesc. A human body is made up of systems. Un corp omenesc are mai multe sisteme. A respiratory system, Sistemul respirator, reproductive sistemul system, reproductiv on and on. și așa mai departe. If you make one system healthier, Dacă ai făcut ca un sistem să fie mai sănătos decât până atunci,
the entire body benefits. Tot trupul a făcut un avans. I went to see my doctor. Am fost la medic, I've got a few things wrong with my systems. a găsit că câteva chestii nu mergeau prea bine în sistemele mele. I can't fix them all at once, N-am putut să repar toate șuruburile alea deodată, but as soon as I start eating better, my body feels better. dar de îndată ce am început să mănânc mai sănătos, corpul Then- meu s-a simțit mai bine. Then I add some exercise for my circulatory Apoi am system. început să fac și exerciții și aceea a ajutat sistemul circulatoriu. My body feels better. Trupul meu se simte mai bine. So in a small church, Deci într-o biserică mică, you don't try to accomplish all 8 systems at once. nu încerca să dezvolți toate 8 sistemele deodată. Start with the most important ones Începe cu cele mai importante, that will focus on your mission. care te ajută să te focalizezi pe misiunea ta And as those systems get healthy, the entire church will și get pe măsură healthier. ce sistemele alea au devenit mai sănătoase, toată biserica e mai sănătoasă. Then on the systems that are missing, because I completely agree with Pastor Chuck, you're going to be stronger by supporting your strongest systems. You have to have worship in your church. There's certain things that have to be there. But then shoot for a goal of 1. You won't get a team in the beginning, but a goal of 1. There's a lot Deci of în churches. sistemele în care sunteți deficitari, și sunt de acord cu pastorul Ceac că nu poți să te ocupi de toate odată, dar alegeți un obiectiv, un sistem asupra căruia vă focalizați mai mult într-o vreme. Some churches exist on one person leading worship. Unele biserici, la un moment dat, n-au decât o singură persoană care se ocupă de închinare. One person working the media. Sau o singură persoană care se ocupă de media. If that's all you have, that's where Asta you e start. tot ce poți, atunci cu asta începi. But just keep in mind those systems are what you need. Dar trebuie în Eventually. mintea ta de asemenea să ai în vedere că ai nevoie de mai mult în timp la acele sisteme. So work toward those goals. Și urmărește să ajungi la împlinirea acelor scopuri. Great questions. A question for Brother Justin. What was the vision of the living room group? How did you start with them and to attract the first new people? We painted a lot of vision Am lucrat mult la viziune, of what we felt like God wanted us to do, să clarificăm bine ce vrea Dumnezeu ca noi să facem and we always kept the vision in front of them of where we were going. și de la bun început am pus înaintea lor viziunea și am spus într-acolo ne îndreptăm. And so we gathered for prayer, Ne-am adunat pentru rugăciune. and God eventually supplied for us a place to meet. Mai târziu Dumnezeu ne-a dat și un loc de întâlnire And even to this day, I still push the vision, și până în ziua de astăzi continui să am viziunea aceea înaintea ochilor. and I keep the vision out in front of them of where we're going O am în fața noastră oriunde mergem and how we're going to do it, și modul în care o putem and face. the people that we're going to reach. Ce oameni vrem să câștigăm. Can you state it? Can you tell us what the vision is? And so our mission, every service, every meeting, everything we do, we push that mission, which is to show the La world. fiecare întâlnire, la fiecare eveniment, ori de câte ori ne întâlnim, noi repetăm viziunea aceea. Show the world who Jesus is, Arătăm lumii cine este Isus and invite them to experience His love and hope. și îi invităm ca să experimenteze și ei dragostea și speranța. And we concentrate on 3 things. Și ne concentrăm asupra 3 lucruri. We encounter Jesus, Întâlnim pe Isus, and we build and strengthen our families, întărim și consolidăm căsniciile noastre and we reach our community. și atingem sau câștigăm comunitatea pentru And Domnul. if what we're doing doesn't meet those needs, Și dacă vreun lucru pe care ne ajungem să-l facem nu împlinește acele nevoi, we're not going to do it. ne retragem din el. We always follow the vision. Întotdeauna urmărim acea viziune. And as a leader, it's our job Și ca lider, asta e misiunea noastră, to always keep that out in front of us. ca să reținem înaintea ochilor același lucru. Let me tell a quick story about Pastor Justin. Vă spun o povestioară despre pastorul Justin. A couple of years ago, I went to preach at his church, Cu ceva ani în urmă am fost să predic în biserica lui. and he told my wife and I, he said, "We want to give you a gift." El mi-a zis mie și soției, vrem să vă dăm un dar. And I had no idea what he was going to give us. N-aveam habar ce vrea să-mi dăruiască. So after church, we go to lunch, După biserică mergem la prânz. and I was expecting a little bag or something, Mă right? așteptam la o sacoșică, la ceva. He said, "We have to go back to the church for the gift." Și a zis, trebuie să ne întoarcem la biserică pentru dar. And we walked in the church, Am intrat în biserică and there were approximately
50 to 75 people sitting in a circle. Și erau vreo 50 până la 70 de oameni care stăteau într-un cerc. And they had a seat open for my wife and I. Și mai erau 2 scaune libere pentru mine și soția mea. And going around that room, those people gave their testimony as to how they came to the Lord through this church. Și de jur împrejur, unul câte unul, și-a depus mărturia cum au venit la Domnul prin slujirea acelei biserici. Almost every one of them were unsaved before this church. Toți aproape din grupul acela fuseseră nemântuiți înainte de a se alătura bisericii. They were crying and I was crying. Ei plângeau și eu plângeam. We were all crying. All Toți God's children were plângeam. crying. Toată lumea plângea. But the thing that impressed me the most Dar lucrul care m-a impresionat cel mai mult is that one after one quoted this mission statement. este că unul după altul toți au repetat aceeași declarație de misiune. It wasn't just something that he says, it's something they do. Nu a fost doar ceva ce spunea el, ci era acum ceva ce făceau ei. They even wear t-shirts that say it. Chiar aveau și pe tricourile lor unii declarația de And misiune. they wear them out into the community. Le purtau unde erau în oraș. So even the people that don't go to their church know their mission Chiar și oameni statement. care nu mergeau la biserică le știau acum declarația de misiune, că o vedeau mereu pe tricourile lor. It's written all over the walls. Era mereu peste tot, trecută pe pereți. If you go to his church, you will absolutely know the mission statement. Și dacă mergi la biserica lor, repede afli și tu care e declarația de misiune. Because they live by it. Pentru că trăiau în funcție de asta. If you have someone who's rather a worker than a leader, but he occupies the position of a leader, can you train him to become a leader? Is there a process for that? Can you make a transition to that, or you should just replace him? I'm going to give an answer, and then if one of you guys want to answer too. So I use a principle called the 3 T's, and this will not translate in Romanian Eu language. folosesc principiul celor 3 T în limba engleză. But in English, it would be train, În limba engleză este instruire, transfer, transfer terminate. și concediere. So the first thing I do is try to train them. Prima dată îi instruim. If they cannot be trained up, Dacă nu îi putem instrui să crească, I move them into another position that suits them le better. dau altceva de lucru, ceva la care poate se potrivesc mai bine. So that's the transfer. Asta înseamnă transferul. If they don't work out there as a leader, Și dacă nici acolo nu sunt buni ca lideri, I terminate them as a leader. atunci îi scot din poziția de lideri. That doesn't mean I've kicked them out of the church. Asta nu înseamnă că i-am dat afară din biserică, I've just put them on a different team where dar they're no pur longer și leading. simplu îi plasez într-o altă echipă unde nu mai trebuie să conducă pe alții. So I try to give them every opportunity to Deci lead. le dau oportunități ca să devină lideri. I currently work a job În prezent eu am un loc de muncă that is not necessarily preaching or teaching. care nu are de-a face în mod direct cu predicarea, cu învățătura. I work in education, Lucrez în educație, but I am also a preacher and a teacher. dar de asemenea lucrez ca predicator și învățător. Dr. Cutshall takes me on the road with him, Dr. Cutshall mă ia pe mine de multe ori cu el la drum and he gives me opportunities to preach and teach. și îmi dă ocazii ca să predic și să învăț alături de el. He constantly mentors me and trains me În mod constant este un mentor, este un instructor pentru mine and equips me for the ministry. și el mă echipează pentru lucrare. So although I do not do full-time ministry, Deși nu fac lucrarea full-time, I am constantly learning and growing. în mod constant învăț și cresc. He is preparing an arrow for tomorrow. El pregătește o săgeată pentru mine. Yeah, and Jay will eventually go into full-time ministry. Și Jay trebuie într-o zi să ajungă în lucrare cu normă întreagă. He knows that season is coming, but he needs a wife first. El știe că vine și vremea aceea, dar până atunci mai întâi trebuie o nevastă. He's afraid that Romanian wives. he's afraid Jay. that if he
becomes a pastor, he can't date nearly as good as he's dating El se now. gândește că dacă devine păstor înainte de a se însura, nu o să mai poată să curteze fetele așa de ușor dacă îi popă. I'm kidding. I'm just teasing you. Doar glumesc. He is a candidate, though, if you have some single women Dar in totuși el Romania. este disponibil. Dacă aveți niște surori singure, puteți să-l conectați. He goes by the name tag Chocolate Thunder. Îi puteți spune fratele Ciocolata Trăsnet. You ask for it. Ok. We even got the kids' attention. Alte întrebări? Yeah, he likes that. Hai. Profitați de ocazia asta. Chocolate Thunder, he picked up on that. Profitați de ocazie și dacă aveți întrebări, vă rog să le puneți tuturor fraților care sunt în față, dintr-o parte în alta. Yeah. No. Can I address this gentleman again? Vreau să mă mai adresez la întrebarea pe care a pus-o fratele. I think it's important also to surround yourself with people who believe in you. E important ca în echipa de pornire a unei biserici să te înconjuri de oameni care cred în tine. And so there were some key people in the very beginning that I knew believed in us. Am avut niște oameni cheie de la bun început de drum care am știut că au încredere în noi And I pulled them close to me. și i-am ținut și mai aproape de mine. And they helped paint the vision as well. Și ei m-au ajutat de asemenea să portretizez viziunea aceea. Because when the people around you believe in the vision, the mission, Pentru că atunci când oamenii de lângă tine cred în viziune și în misiune, you're not the only voice. atunci nu ești tu vocea aceea singulară. On that note, remember that Jesus had 3 circles of ministry. În aceeași direcție, amintiți-vă, Iisus a avut 3 cercuri în jurul său de He had the lideri. 70 that he sent out. A fost cei 70 pe care le-a trimis 2 câte 2. He had the 12 disciples. A fost cei 12 ucenici. Then he had an inner circle, Peter, James, Și and apoi a avut John. un cerc mai intim pe Petru, Iacov și Ioan. Be careful who you let in your inner circle. Aveți grijă pe cine lăsați în cercul vostru intim. Every person you're ministering to does not belong in your inner circle. Fiecare persoană de care voi vă ocupați nu trebuie să aibă automat și acces în cercul acela intim. Be careful who you give your ear to. Aveți grijă cui îi întindeți urechea, să ascultați la ce șoapte vă plecați urechea. If a person who's a constant complainer or very negative gets on your inner circle team, Dacă în cercul tău intim ajunge unul care mereu cârâie, mereu se plânge, they will mess up every meeting you have. ăla va întoarce pe dos toate întâlnirile voastre. There will be no high fives. Nu o să bateți palma, nu o să vă fiți în atmosfera aceea. Choose your inner circle very Alege carefully. cine poate să fie în cercul tău intim, cu mare grijă. I just wanted to add one more comment to that question back there about, do you have somebody who is not a leader today and you're trying to train them to become a leader? Vreau să răspund și eu ceva la întrebarea aceea, dacă ai pe o persoană care nu este lider, dar vrei să-l instruiești să devină lider. You'll find there's 3 types of people. There are natural born leaders. Poți să descoperi că sunt 3 feluri de lideri. Sunt unii înnăscuți, Folks like Jay was talking about, where you can be trained to be a leader. apoi alții despre care vorbea și Jay, oameni pe care îi instruim, îi mentorăm până devin lideri. And you do have those folks that, as Dr. Cutshall was talking about, that you transfer and they can't, leading's not in them. Și apoi există și acei oameni cărora încerci să le transferi, să-i ajuți, să-i ridici, dar pur și simplu n-au în ei ceea ce trebuie pentru a deveni adevărați lideri. What I've done in the past for those individuals who are very knowledgeable, very instrumental, but cannot lead. Ceea ce am făcut în trecut, pentru acei oameni care sunt utili, dar care nu pot să conducă, I'll call them a subject matter expert. I-am numit experți pe o anumită temă. And I'll put them with somebody who is a leader. Și am pus pe lângă ei un om înțelept care este și lider, But somebody that may not have the knowledge in that area unul care nu are însă cunoștințe în domeniul acela, to do an adequate job. să facă el ca lider acea lucrare în mod adecvat. That leader can draw off their knowledge. Așa că puteam să folosim cunoștințele lui And that key individual you don't want to lose feels important. și omul ăla cheie pe care nu voiai să-l pierzi, dar care nu era el un lider bun, să se simtă și el util. And sometimes when you do that, you'll see a bond. Și când faci asta, când îi pui pe doi de felul ăsta, unul lângă celălalt, se creează în timp o legătură între ei. Develop within that team Se dezvoltă o legătură în echipă. because they're highly dependent on each other. Pentru că ăștia doi ajung să depindă în timp foarte tare unul de celălalt. So, Wow.
Foarte, foarte bună observație. Okay, so you, Alvin, as a business owner, as you steward your business, do you see it resembling with being a steward in the church? Do you think these two kind of stewardships are compatible, are similar? How do you see that connection? You know, there's some people who say business principles are for the world, and the church has different principles of leadership. Do you see connection there? Yeah, I see a lot of connection. Dar e o legătură foarte bună între cele două zone de conducere. But it's something that God's taken me on a journey for years. Dar pe mine Dumnezeu m-a purtat într-o călătorie de-a lungul anilor. I found that when I was young and new, Am înțeles că atunci când eram mai tânăr, când eram mai nou, I had a much harder time applying those principles. îmi era mult mai greu ca să aplic acele principii. You're operating in the world Funcționam în mediul acesta lumesc, with worldly people and worldly principles, cu oameni lumești care aveau principii lumești, and it's hard to apply those godly principles. și era mai greu ca să aplic acele principii evlavioase. But the more foundation I grew in the Lord, Dar pe măsură ce temeliile mele în Domnul s-au consolidat mai mult, the easier it was to apply. mi-a fost mai ușor să aplic acolo principiile biblice. And as you operate with things like integrity in the world, Și de exemplu, când vorbim despre integritate, când vrem să folosim integritatea noastră în lume, you'll find people migrating to you and following you. descoperi cu timpul că oamenii vor să vină pe lângă tine, vor să te urmeze. And they don't even know that you're operating on biblical principles. Chiar dacă ei nici nu-și dau seama că tu, de fapt, acționezi pe baza unor principii pe care le-ai extras din Scriptură. So as I've done that, then that becomes a way I can share the story of Christ with them. Așa că pe măsură ce am făcut asta, am putut apoi foarte ușor să le împărtășesc și pe Iisus Hristos. Let me just give an illustration for that, and then Jay, you can speak. Am să dau și o ilustrație și apoi Jay o să mai adauge ceva. Two of the fastest growing franchises in the U.S. would be Chick-fil-A and Hobby Lobby. Două dintre cele mai rapide în creștere francize din Statele Unite sunt un restaurant Chick-fil-A și un alt magazin de mobilă și alte produse, Hobby Lobby. And both of these are owned by Christian businessmen who close their businesses on Sunday. Ambele afaceri sunt conduse de doi oameni de afaceri creștini care duminica își închid restaurantul și magazinul. And these businesses are growing by leaps and bounds, but they stand by their Christian principles. Afacerile astea cresc într-un ritm amețitor în America, cele două companii, cu toate astea ei au rămas fideli acestor principii creștine. If you go into Hobby Lobby to shop, they play worship music in Hobby Când intri în Lobby. Hobby Lobby la cumpărături, auzi în background muzică creștină. And it's just a business like Walmart and E un magazin mare precum Metro sau Kaufland sau diferit, nu știu, Jumbo, they're Jumbo. aproape ca Jumbo. But they're unapologetically Christian, Dar nu-și cer scuze de faptul că ei merg pe valorile creștine. and their businesses are growing like crazy. Și afacerile lor sunt înfloritoare. So you can intermingle those. Deci ne dăm seama prin asta că principiile astea funcționează și într-o lume și în cealaltă. And two, always remember Trebuie să ținem minte mereu that the church and business go hand in hand. că biserica și afacerile merg mână în mână. On one occasion, Jesus said to his disciples, Într-o anumită împrejurare, Iisus le-a spus ucenicilor: "Occupy until I come." stați ocupați până vin eu, spune în traducerea engleză. Lucrați până vin eu, spune, cred că în românește. The word occupy in its original language Cuvântul stați ocupați în limbajul original is economia, este cuvântul economia, which means to do business. care se traduce literalmente cu a face afaceri. So that is why many times church and business seem to be very similar. De aceea, uneori, principiile vieții bisericești și cele de afaceri se pot asemăna foarte mult. Now let me ask you a question.
Vreau să vă pun eu vouă o întrebare, especially to the ladies in the room. mai ales surorile care sunt. By the way, we're so glad you joined us. Apropo, ne bucurăm foarte mult că sunteți cu noi. So here's my question to you. Dar vreau să vă pun o întrebare vouă. What do you suggest we do to get Jay married? Ce sugestii aveți ca să-l însurăm și noi pe omul ăsta odată? What was this? Ok. Sugestii. Aveți? Just move in Constanta and it's Oh, gonna just work move very here, fast. right? There you go, Jay. We give him a hard time because we love Jay, him. I have a long list of people who moved to Medgidia and they are all married now. That's true. That's true. It worked. Listen, Absolutely. when I take him on the road with me, I took him on the road with me to a church in Florida. L-am luat pe Jay odată cu mine la o călătorie într-o And biserică there în was this Florida. long line of girls back there. Era un șir întreg de fete undeva în spate And he was there to sell my books and tapes and CDs. și el era la masă din spate și se ocupa de vânzarea cărților și a CD-urilor mele He forgot all about the table. și a uitat de toată masa mea cu cărți și cu CD-uri. I said, Jay, how did we do? Și a zis, Jay, cum a mers vânzarea azi? He said, I got 20 phone numbers. Și a zis, am câștigat 20 de numere de telefon. And he's still alone, they say. So what now? 20 phone numbers and he's still That's alone. right, 20 phone numbers and he's still alone. Ok. Alte întrebări? Very good. It's 6 o'clock. Please. Now, I was just thinking there in relation to the remaining churches that I oversee, and let me just make a couple of statements based on what I've heard this afternoon. Vreau First- să spun ceva cu privire la bisericile românești pe care eu le îndrum în Statele Unite și bazat și pe ceea ce am auzit astăzi aici. First of all, let me encourage you to not allow negative people to strangle your ministry or your church. Mai întâi vreau să vă încurajez, nu lăsați oamenilor negativiști să stranguleze lucrarea pe care voi vreți să o One of the faceți. problems we're having in the U.S. is the fact that boards are controlling the pastors. Una dintre problemele pe care le avem în Statele Unite este că comitetele bisericilor îi împiedică sau îi strangulează, teoretic vorbind, figurativ vorbind, pe păstori. The boards are determining the vision and mission. Comitetul determină viziunea și misiunea bisericii. And as long as you continue to allow that, Câte vreme veți lăsa să funcționeze astfel biserica, it will strangle you. asta va strangula biserica. God appointed you as the pastor, Dumnezeu v-a numit pe voi so be a păstori, pastor. așa că fiți voi păstori Rise up bisericii. and lead. Ridicați-vă la nivelul acela și conduceți biserica. You know, I shared with one of our pastors one time, why don't you try it this way? Am împărtășit asta cândva unui păstor și a spus, ce-ar fi să încerci altfel? He said to me, El mi-a spus, if I do that, I will get fired. a zis, dacă fac asta, îs concediat. I'm of the conviction Eu sunt convins that it would be better to be fired and follow God's directive că e mai bine să fii concediat și să mergi în direcția dorită de Dumnezeu than to sit and be controlled. decât să rămâi cu minte și să fii sub controlul oamenilor. Life is way too short Viața e mult prea scurtă to allow a board to direct your ca să path. lăsați un board, un comitet ca să vă conducă pașii voștri. There's only one that's going to direct my ways, Unul singur poate să-mi conducă pașii. and that is God, Și acela e the Holy Dumnezeu, Spirit. Duhul Sfânt. The second thing let me mention to you Al doilea lucru pe care vreau să vi-l menționez. is focus on your strengths, not your weakness. Focalizați-vă pe punctele voastre tari, nu pe cele slabe. As you develop this team, Pe măsură ce dezvoltați echipa look voastră, at who God has given to you, uitați-vă pe cine v-a dăruit and vouă don't try Dumnezeu. to pull the weak people up, Nu încercați voi pe oamenii slabi să-i faceți puternici, or you'll weaken your strength. pentru că vă slăbiți stăria voastră în consecință. Focus on the strengths in your own personal life, Focalizați-vă pe punctele tari din and propria focus on voastră the strengths viață. of the people in your congregation. Focalizați-vă pe punctele tare ale celorlalți din Don't adunare. look at what you don't have, Nu vă uitați la ce n-aveți. and don't look at the ability that you don't have. Nu vă uitați la abilitățile care vă lipsesc. You can't be everything. Nu puteți să fiți de toate. Just
Just focus on what God gave you and how He made you. Focalizați-vă pe ce Dumnezeu v-a dat. And then strengthen your strength. Și apoi întăriți, consolidați acele puncte tare. I hope that makes sense. Sper că are sens ce vă spun. You know, I just want to say thank you personally to Dr. Bryan Cutshall and this team. Vreau în mod personal să spun mulțumesc doctorului Bryan și echipei sale. I told them there are a lot of countries that would appreciate having them come to their country and Știu, share le-am this with spus că them. sunt multe alte țări care s-ar fi bucurat mult să aibă echipa asta azi aici. And de let me aici. just tell you, you're very blessed. Trebuie să știți, sunteți foarte binecuvântați. Dr. Cutshall is a member of the Executive Council of the Church of Dr. God, Cutshall este membru în comitetul executiv al Bisericii Church of a God, very important position in our o denomination. poziție foarte importantă în denominația And noastră. for him to take the time along with this whole team Și faptul că el și-a făcut timp alături de această echipă is showing you honor e, în primul rând, o dovadă că vă and an onorează pe investment voi in you that will bring forth și fruit. că vrea să investească în voi ceva care să aducă rod. This pastor right here Pastorul ăsta de aici is known as a leader, e cunoscut ca lider, a little different, puțin diferit, does things a different way, face lucrurile în nițeluși diferit and everybody doesn't always agree, și nu toată lumea e mereu de acord, but everybody didn't agree with Jesus. dar nu toată lumea a fost de acord cu Isus. You just got to keep doing what God calls you to do. Trebuie doar să faceți ce a spus Isus să faceți. And thank God Și mulțumim Domnului for leaders pentru who lideri will follow God's call care vor urma and chemarea be lui true to Dumnezeu, themselves. care vor fi and sinceri to cu what ei God has called înșiși them to do și and cu to ceea be. ce Dumnezeu i-a chemat să facă. So I say thank you once again. Așa că vreau să vă Do mulțumesc you din nou. appreciate this team? Sunteți recunoscători pentru echipa aceasta? Thank you guys so much. Vă mulțumesc, for all that you dragilor, do. foarte mult. God bless you. Domnul să vă binecuvinteze.